Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vă voi învăța cum să copiați Minecraft versiunea beta, asta nouă, să jucați cu noi. Vă voi da sat normal. Aici o să caut pe net pentru că nu am link-ul pus deja, însă voi o să-l aveți în descriere. Am copiat Mediafire-ul, am pus pe Mediafire pentru că altcumva nu am putut. Și da, așa nu are virus, deci, da? Deci nu uitați de butonul de like, haideți de subscribe, plus clopoțel dacă vreți să fii primul la toate videoclipurile. Așa e Mediafire, eu l-am făcut, cred că am mai spus, dar, hei, na, nu are virus, pentru că eu l-am făcut și nu vedea virus, mă rog. Puteți să luați și un antivirus, nu mă supăr, că, mă rog, să mă supăr. Puteți să luați și un antivirus. Eu am deja un antivirus și o să vedeți că nu o să aibă nicio problemă, adică nu o să scrie care virus. Eu aveam deja copiat ăsta acest link, l-aveam deja copiat, că o să dureze ceva până să instaleze vreo un minut, ceva mai mult chiar, dar o să meargă mai rău, o să vedeți, merge perfect, fără niciun lag. De fapt, acum contează și de device. Dacă vă dă crash uneori jocul, dar nu în timpul meciului, când vreți să intrați pe el, nu e nimic, apăsați până intră pentru că nu o să vă facă nimic. Știu că mie pe telefon nu face, așa de pe tabletă unde mă joc eu o face, pentru că eu un pic mai proastă ca telefon. Dar, da. Așteptăm noi să ni se facă lejer download-ul și da. Ok. Stați un pic și eu să intru imediat, să vedeți că antivirusul e ăla cel mai bun de pe telefon, de cât am înțeles, cel mai bun antivirus, gratis și nu a zis nimic de Minecraft, de ăsta în care l-am copiat, deci nu are virus. Care te spun? Așa. Uitați, merge perfect, adică am intrat. Aici vă conectați cu Microsoft-ul dacă nu vă faceți unul, pentru că altcumva nu vă merge. Uite, i-a creat unul sau vă conectați cu el. Altcumva nu, uite, m-am conectat acum. Nu mi-a dat screen, oricum o să-l pun imediat. Altcumva nu merge să intrați pe servere. Da? Așa. Aici dacă aveți ăsta lumi salvate, dați aici pe external, pe Microsoft zic. Dacă nu era pe Microsoft, nu aveți cum să se salveze. Dacă vreți să ne dați sat, scrieți aici find a friend by tag, gamer tag, pardon, game tag. Dați-mi aici lunatic best cu spațiu așa cu 1 împreunat. Eu pe ăsta mă joc mai mult. Pe ăsta care l-am acum se joacă fratele meu. Dați acolo. Și dacă vreți să-i dați sadul fratele meu, lunatic best împreunat. Ăsta e împreunat. Stați un pic. Era împreunat? Da, hai să încercăm împreunat, să vedem dacă merge. Da, uite, mi-a dat aici. Îmi da sad. Și toate o accept, jucăm. Da. Uite, aici dacă vreți să schimbați un skin. Dacă nu aveți nimic, vă bag în fișiere. O să bulurez toate astea pentru că nu vreau să mi se vadă toate. Deci, da. Aici l-a descărcat, să le găsesc. Unde sunt astea? Uite aici. Și uitați, m-a băgat. Am skin-ul frumos.
dacă vreți să fie mai gras, mai slab. Perfect. Acum vreau să vă spun că, din păcate, Mail e doar un server, pentru că e beta și nu poate, dar așa server are de toate, adică are tot, everything, înțelegeți voi? Și e tot ok. Uitați, are minigame-uri, are Skywars, are Skyblock, are Bedwars, are tot. Și are foarte, foarte multe mapuri. Și are mai multe lucruri. Foarte mișto. Ok, acum să hai să dăm live. Dăm live ușor. Da, puteți să jucați cu prietenii. Foarte ușor. Și acum o să vă învăț, dacă nu știați, cum să luați skin-uri. Cum să luați skin-urile. Dacă uitați aici, eu am de aici căutat Minecraft Skin. Lejer. Dați pe al doilea site. Și uite. Să zicem că ne place. Nu știu. Uite, așa scriu. Îi dăm download frumos. Ni s-a instalat. Mergem înapoi pe Minecraft. Intrăm ușor. O să dăm la skin-uri. Așa. Dăm aici, dăm edit caracter. După aia dăm la ăsta. Dăm choose skin, ne bagă pe fișiere. Și băgăm skin-ul ca ultimul la descărcat. Dacă îl aveți rău. Și uitați aici o să ne arate dacă vrem mai slab sau mai gras. Și nu e să mai slab. Da, cam asta a fost tutorialul. Eu am fost Lunatic Quest și noi ne revedem data viitoare. Să nu uitați de butonul de like.